M-am oprit să pun niște foițe dintre asta de mesteacă și am observat că, deși n-a plouat de câteva vreme, aici ce face mesteaca noastră, probabil că e tăiat de relativ recent. Iar ce vedem aici este sevă de mesteacă, nu ea curge pe aici. Știu exact din ce cauză au murit ăștia și nu mai au scorță pe ei. În partea aia mai văzut? Ăla. Foarte multă rășină aici. Deci depozit destul de mare. Avantajele unui cuțit pe care să-l poți folosi cu o singură mână este un cuțit din categoria relativ ieftin, Tactical Knife, cred că ăsta l-am primit cadou, cred că e luat de la București, de la Military Shop sau așa ceva. Odată că îl poți desface cu o singură mână și îl poți folosi și în plus are un dispozitiv pentru tăiat ață aici și pot tăia cu o singură mână cât timp reușesc să-l agăți, am văzut cât de ușor. Cât timp îl agăți cumva și îl înfig în cârligul ăsta, se taie automat. Am ajuns într-o veche așezare, într-o veche fundație de căsuță sau de ceva și aici am aranjat foarte ușor, adică era aproape aranjată o vatră pentru foc care are și o lespede deasupra pe care se poate găti. O să gătim un pic de mic dejun, deja e prânz, un pic de prânz. O să vă arăt ce gătesc. Până atunci ne distrăm. Mi-am pregătit lemnele de foc. Am plantat așa un băț pe care am așezat pe urmă lemnele în forma asta. Și aici am un spațiu pe aici o să introduc cuibul de pasăre, așa numitul cuib de pasăre pe care l-am pregătit din trestie și niște talași de fag. Și o să pun și niște coajă de mesteacă dintre astea ce am cules azi. Focul voi aprinde cu amnar și cremene, folosindu-mă de pânză arsă, așa numitul charred cloth în engleză. Și dacă stați cu mine o să vedeți cum. Iau o feliuță subțire de charred cloth, de pânză arsă, o așez pe cremene, acolo unde găsesc o muchie mai ascuțită, aici. O țin așa cu degetul mare, aproape de muchia pe care o voi lovi cu amnarul. Și în momentul în care lovesc cu amnarul, scânteile vor sări pe pânza asta arsă și o vor încinge, o vor aprinde. Hai să vedem dacă reușim să ne vedem.
Pânza asta o voi pune în cuibul meu de pasăre. O închid aici cu grijă și suflu. Uha, deja i-a prins. Bun, pun niște coajă dintre asta de mesteacăn. Deja aveam foc aici. Lemnele sunt uscate, am găsit resurse pe aici, prin jur, uitați-vă. Mai alimentez focul și până mi se încinge mie plita, nici nu o să fac un foc uriaș, până atunci mi-am făcut un scaun. Aștept să mi se încingă plita împreună cu o bere. Astăzi o să avem fasole cu cârnați, așa că rămâneți pe lângă mine să vedeți. Asta mai încălzesc un pic și gata, mâncărica. Genial. Pe lângă faptul că sunt fan fasole din orice poziție, cu cârnați așa. Aha. Grozav. Mi-ați dat 5 minute să termin asta, a fost mai puțin de 3. Uite, un mesteac întăiat, probabil azi iarnă. El ar vrea să înceapă să lucreze și tot asta de aici e sevă. Și domșoarele astea mici profită. E sevă dulce și probabil că le place. Haideți să vă arăt și cum închizi o pompă dintre asta de sevă, astfel încât copacul să nu aibă de suferit. Faci un mic dop din lemn care să aibă diametru relativ egal cu cel al găurii, poate un pic mai mare, și îl înfigi acolo. În prezența omezelii, dopul cu pricina se va umfla. Copacul nu va trebui să l-am și tăiat la nivelul copacului. Lemnul se va umfla și gata cu scurgerile. Ia uite, asta e ce am reușit să culeg astăzi. Se vede mesteacăn. Deci e foarte și dulce. Foarte bună.